Alo! Bună ziua! E cineva acasă? Frunza! Frunza! Nu mai auzi? Da? Bună, Frunza! Ce faci? Bine. Treci tu aici. Ce faci, mama? Bine, tu ce faci? Eu sunt bine. Ce zici? Merem să ne plimbăm un pic în parc amândouă. Da? Nu, hai să ne plimbăm, mai povestim pe tine. Câți ani ai? Păi, eu, Frunza, să știi că am numai 3 ani. Tu câți ani ai? Păi eu am 5 ani. Păi tu ești mare și mă poți ajuta. Să nu se iei cineva de mine. Nu, că eu am grijă de tine. Ce zici, ne jucăm cu mingea? Da, ne jucăm, nu pasează. Poc, poc. Mingea noastră unde-i? Tu l-ai, Doamne, stai să fugim după ea. Opa, am găsit-o, Frunza. Dă-o spre mine. Da. Up. Unde-i mingea? Tu l-ai, Doamne, ce bleagă. Lasă că ne învățăm cu mingea. Da. Poc. Ioi, mulțumesc. Hai da, clopoțița. Prinde-o. Clopoțica. Tu ăsta-i mică, De ce râzi, clopoțica de mine? Apoi cum ai dat cu mingea? Nu dă-i. Băi, ce frumoasă. De unde ai mingea asta frumoasă cu palată? Special pentru amândouă. Bine, ne mere la somn. Noapte bună. Mai dormi.